Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump spune că va permite Europei să cumpere arme americane pentru Ucraina. Keir Starmer, premierul britanic, a spus că este gata să trimită trupe britanice în Ucraina pentru a asigura acorduri de pace. Forțele armate ale Ucrainei au eliberat statul Pișadne, de lângă Pokrovsk, districtul militar Hortizia. Rușii au mers la asaltul asupra Kurskului într-o coloană sub steagul roșii. Ce s-a întâmplat cu ei, vedem în materialul de astăzi. Președintele Statelor Unite, Donald Trump, a spus că este gata să permită Europei să achiziționeze arme de fabricație americană pentru a le transfera în Ucraina. Mișcarea ar permite Ucrainei să folosească armele americane chiar dacă Statele Unite încetează sprijinul militar pentru țară, în timp ce Trump încearcă să negocieze încheierea războiului de 3 ani. Publicația notează că administrația Trump le-a spus aliaților occidentali că dorește ca aceștia să cumpere arme și echipamente militare americane pentru a păstra alianța NATO. Dacă ăsta nu este un șantaj, atunci ce este? Și de asemenea, Trump a spus că Europa ar trebui să cumpere mai multe resurse energetice americane. Da, o să cumpărăm totul de la voi, dragi prieteni americani. Nu o să mai fabricăm arme în Europa, nu o să mai facem extracții de gaze și de petrol. Vom cumpăra totul de la voi, ca să fiți voi mulțumiți. Totuși mă întreb dacă America nu mai vrea să se implice deloc, nici în NATO, nici în Ucraina, de ce ar mai trebui noi să cumpărăm arme de la ei? Pentru că suntem foarte capabili să le producem și noi. Mă refer la armele pe care suntem capabili să le producem, inclusiv avioane, Europa. Pentru că Europa produce Eurofighter-ul, Europa produce Saab Gripen-ul în Suedia, și atunci de ce ar mai trebui noi să cumpărăm avioanele atât de scumpe F-35? Avioane care sunt foarte bune, desigur, dar de un avion F-35 putem cumpăra 10 avioane suedeze Saab Gripen. Sau alte arme. De ce ar mai trebui noi să cumpărăm din Statele Unite ale Americii arme? Deci Trump vrea să ne vândă nouă arme, dar nu mai vrea să mai protejeze alianța de niciun fel. Poate că se va întoarce la un moment dat roata, dragă Trump și dragă America, și veți mai avea nevoie să ne mai purtați prin alte războaie și atunci o să vă spunem: pa, mergeți băieți și luptați-vă singuri cu chinezii, luptați-vă singuri cu rușii pe alte fronturi. Departamentul de Stat al Statelor Unite ale Americii a cerut guvernelor europene să furnizeze informații detaliate despre armele, trupele de menținere a păcii și măsurile de securitate pe care le-ar putea oferi Ucrainei ca parte a oricăror garanții de securitate pentru a pune capăt războiului cu Rusia. Premierul britanic Keir Starmer a declarat că este gata să trimită trupe britanice în Ucraina pentru a asigura punerea în aplicare a oricăror acorduri de pace. Marea Britanie este pregătită să joace un rol de lider în accelerarea lucrărilor privind garanțiile de securitate pentru Ucraina. Aceasta include sprijinul continuu pentru armata ucraineană, căreia Regatul Unit îi alocă deja 3 miliarde de lire sterline pe an, până cel puțin în 2030. Înseamnă de asemenea disponibilitatea de a contribui la asigurarea garanțiilor de securitate ale Ucrainei prin desfășurarea propriilor trupe pe teren, dacă este necesar. Starmer a remarcat că orice rol îi ajută în asigurarea securității Ucrainei, îi poate ajuta la asigurarea securității continentului nostru și a securității acelei țări, adică a Ucrainei. Premierul britanic este convins că sfârșitul războiului nu poate fi o pauză temporară înainte de un nou atac al dictatorului rus Vladimir Putin. Ziua 1090 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, dimineața zilei de 17 februarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 859.920 de militari.
În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina. 1530 de militari, 16 tancuri, 32 de vehicule blindate de luptă și 57 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Victor Tregubov, purtătorul de cuvânt al grupării operaționale strategice de trupe Hortizia, a raportat că militarii ucraineni au eliberat satul Pishatne de lângă Pokrovsk din regiunea Donetsk. Sursa Tregubov la postul de televiziune Kiev relatează Interfax Ucraina. Contraatacurile forțelor ucrainene au avut un oarecare succes, în special a fost deja raportat și putem vorbi despre eliberarea satului Pishatne. Este la aproximativ 5 km sud de Pokrovsk, iar trupele rusești au fost de asemenea împinse din alte așezări din apropiere. Potrivit purtătorului de cuvânt, a existat un anumit punct de cotitură în direcția Pokrovsk. Rușii au avut intenții foarte serioase de a semi-încercui orașul Pokrovsk, dar au suferit pierderi serioase în această direcție luna trecută, așa cum știm. Luna aceasta au fost și, ca să spunem așa, suspendați și chiar aruncați înapoi din anumite așezări, a adăugat Tregubov. Forțele de apărare ucrainene au învins o coloană de militari ruși care au înaintat pentru a asalta un câmp minat sub un baraj de drone ucrainene în regiunea Kursk din Federația Rusă. Sursa informației, Brigada 47, separată mecanizată Măgura. Rușii au pornit din nou la asaltul Kurskului împotriva brigăzii 47 și a auxiliarei acesteia, într-o coloană de peste o duzină de tancuri și aproximativ o companie de inamici. Brigada 47 ucraineană a aruncat în aer brigada 155 marină de elită rusească cu steagurile victoriei, cu steagurile roșii, s-au afișat, așa cum îi vom vedea imediat. Militarii ucraineni din Măgura au detonat inamicii, nu doar tancurile s-au săturat de păsările noastre, unul dintre tancuri a decis să se odihnească lângă vehiculul avariat, iar dronele batalionului BBC i-a ajutat până la capăt. Aveți aici, pentru referință, atacul de carne de tun rusesc, care produce foarte, foarte multe victime rusești și de echipamente rusești. Aviz celor care spun că rușii n-au pierdut foarte multe echipamente în Ucraina, iată cum le folosesc, cât de nesăbuit le folosesc. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.